Fascinat de lumea de dincolo, revin din morți, bucuros că am ocazia să vă recomand la toți. Că în slobos m-a plictisit în ceea ce mă privește. Citesc în ochii tuturor acel Doamne ferește. Da, el încearcă să-mi găsească partea isterică atunci când sunt trezit de clopotele trase în biserică. Să pice raiul pe pământ strict până încrapă capul, nu mă face să urc eu la voi, bă. Acum pe bune, acest lucru are părți bune. Deci cine-mi poate spune că nu se pot face glume? Cum să nu fie femeile curve? Întreb încă o dată când ne închinăm cu toții aceluiași tată. Bă, las-o moartă, semnalează durerea de când plăcerea care o ai tu nu ți-o simte muierea. Fă ca mine, alege ultima strâmbă din mii de ființe și spune la toți că-ți place modul în care scuipă semințe. Figurând pe lista neagră a femeilor, lansez sub formă de mesaj pe vibrator un strigă de ajutor. Sunt închinuri groaznice, o nu să nu-mi faceți rău, că sunt așa inofensiv încât o să vă pare rău. Prezentând partea mea sensibilă, mă uit pe cer să nu mă strângă decât vreo mână divină extensibilă. Plus că la multe expresii biblice mă pierd.